Și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Minecraft. Iar astăzi, după cum observați, am mărit casa. I-am făcut un pic mai mult spațiu aici și geamuri, bineînțeles. Iar astăzi vreau să decorăm acest loc și poate pe aici, pe afară. Să ne facem, uite, așa cum s-a făcut aici, ca un fel de ornament, un ghiveci așa mai mare, nu știu cum pot să zic, pe afară, pe acolo, și să ne gândim cum să decorăm aici. Iar aici nu mai amintesc dacă în episodul trecut noi aveam cofurul așa sau l-am schimbat eu. Și am mai schimbat floarea din ghiveci aici. Vă aduceți aminte că aveam o floare roșie. Și nu știu, poate să facem și aici flori. Aici. Nu știu dacă o să stai bine, dar o să încercăm să vedem. Așa, bun. Iar eu m-am gândit ca aici să facem un birou aici așa frumos cu cărți și ceva, să mai punem un cobor, nu știu. La asta mă gândeam eu, așa că hai să începem. Iar aici la furnal am pus astea, ca să arate mai interesant. Bun. Stai, nu asta. O să avem nevoie de cărți ca să facem de astea. Avem nevoie și de lemn. Sunt un pic răgușită, nu știu de ce. Bă, iar să facem noapte. 4 de astea. Da, să mai poate unul. Asta înseamnă că ne mai trebuie lemn. Uite aici lemn. Vom pune asta la loc. Așa, iar acum să ne culcăm. Gata. Avem aici alături de noi pe Mia, pisica mea, care stă și se limpă în continuu. Uitați că vă degeaba. Stați un pic să mănânc, că vedeți. Așa, bun. Și am uitat să vă zic la începutul episodului că o să încercăm, dacă o să avem timp, să facem o piscină afară cu șezlonguri și așa frumos. Dar nu știu. Așa că mă gândeam să pun aici 3 de astea. Și ca să ne ajungă și să fie mai frumos, să punem cumva aici așa sau nu știu dacă e bine. Dar arată ok. Așa că o să lăsăm așa torța aia acolo. Vom pune un chest. Și trapdoor cu ăsta. Încă ceva. Și unde era red car? Deci asta vom pune scaun aici. 1. O să-l punem așa la un loc ca să avem spațiu leacă. Iar chestul aici. Iar ăsta aici. O să-l punem așa ca să arate mai șmecher.
Așa, eu zic că arată bine până acum. Și poate să mutăm ghiveciul pe birou. Așa. Deci vom pune ala acolo. Ghiveciul. O să-l punem aici. Și gata biroul nostru. Dacă vă place, nu uitați să dați un like și subscribe. Iar aici în chestul ăsta, nu știu, o să ne mai punem noi ceva. Și mi-am făcut mai multe pickaxe-uri, vedeți aici. Și aș vrea să pun și un covor aici la pat. Și vom lua acel red carpet din căsuța aia, nu știu dacă vă mai aduceți voi aminte, de unde am furat eu ăla purple carpet. Adică covor mov. Uitați aici, în casa asta, așa. O să luăm asta. Și chiar dacă e o culoare diferită față de mov, mie îmi plac foarte mult culorile, adică să fie colorat. Și vom pune acel covor la paturi. Așa, bun. Adică, dacă avem doar 3, să punem așa. Știu, mai trebuie aici încă 6. Adică să avem 6 în total, are aici încă 3. Numai că, n-am avut. Ia să mai vedem camera secretă, că nu m-am mai jucat de mult. Adică, nu chiar de mult. N-am mai intrat pe seria asta decât să mai construiesc, să fac casa mai mare. Doamne, dar intru odată. Cred că nu mai intru aici. Doamne, dar nu mai intră. Gata, în sfârșit. Asta secret arată frumos. Aici aveam noi ăsta de laminat. Da. Tabloul nostru frumos. Ne prefacem tabloul ăla de acolo, e un televizor, așa că pe Minecraft nu există televizor. Așa, avem aici și foarte frumos balconul. Aha, da, și să facem, cum am zis eu, asta aici, chestia asta, cum am făcut cu floare aici. Și o voi lua de la alte case, că am mai văzut că au alte case chestia asta. Uitați așa, o să fur de aici ca să nu mă mai cheltui, adică ca să nu mai consum eu din lemnul meu. Știu, am trapdoor, numai că măcar să am mai multe. Adică prefer să iau de aici decât să-mi iau de la mine. Da, îmi cer scuze dacă se aud zgomote în plus. O să iau aici 3 bucăți de pământ și o să iau și mai flori. Și vreau să fac mai multe. Și poate o să-mi fac și la etaj. Nu știu. Să fac și să iau o floare, dar... Iarăși mă omor vulpea găinile. Doamne. Aia măcar o să o las aici. Să iau o floare de asta galbenă. Așa ca să fie mai colorat. Așa, și-am prins vulpea acolo. Iar mai sunt flori de alte culori. Pe aici, nu cred. Sau poate dacă căutăm. Că n-aș vrea numai roșu cu galben.
Bă, da, chiar nu mai sunt alte flori de alte culori. Sunt doar în sat. Să nu ne pierdem. Da, deci chiar nu mai sunt flori. Am căzut. Da, deci chiar nu. Sau poate mai sunt pe aici. Vulp. Da, deci nu. Trebuie să ne întoarcem, că degeaba căutăm. Așa. Da, o să mai forci de acolo, dar prima oară să facem asta și să vedem cum o să iasă. Doamne, dar ce mă duc în casă? Hai să facem aici. Și o să pun deja trapdorurile. Știam că erau 3 aici, așa. Aici aș putea să-mi fac o piscină cu asta. Dacă aș avea găleată pentru apă. Ia să vedem cum iese. O să punem doar așa sau să punem mai multe? Da, deci cred că doar o floare. O ieși frumos, eu zic. Dar acum mai... Bă, da, dă-te jos de aici. Băi, tu nu înțelegi. Pleacă de aici. E casa mea. Du-te și fă și tu casa. Lasă-mă. Deci o ieși bine, așa că hai să mai facem. Până că nu se face iar noapte. Pleacă de aici. Da, cred că o să vină noaptea peste noi. Hai să mergem repede. Așa. Ia uite ce faci. Așa, bun. Să mergem să ne continuăm treaba. Cine omoară săteni? Nu știu, dar în fine. Așa. Iar după cum am zis, ne vom face o piscină aici, așa, o piscinuță. Fără zombie, da. Ca să nu credeți că cu zombie, bineînțeles că nu. Așa. Așa. Ce? Am aruncat asta. Aia nu contează. Da, m-am pus pe shift. Bă, din cauza la trapdoor-ul ăsta nu pot să pun.
Avem acolo de trapdoor. Gata. Ce frumos a ieșit. Ai, ce superb. Mie îmi place. Și să mai facem unul sus. Doamne! Opa, și avem și scări aici. Mi-a venit o mică idee. O să luăm scările astea și o să mai facem încă ceva în acest video. O să ne facem un loc de scară aceea la... Știți voi, la noi în casă, când urcăm la balcon, o să punem scări de astea, ca să o fie mai simplu. În loc de asta, o să punem scările astea. Dar acum să ne ocupăm de treaba care o avem. Și poate mai găsim scări de astea, că cred că nu știu dacă sunt destule. Uitați aici. Și să mai luăm treptul. Așa e. Vom mai face una la balcon și să luăm 3 blocuri de dirt și o floare. Hai să luăm una galbenă. Să o luăm pe asta de aici. Să nu scăpăm vulpea. Doamne, așa. Așa, bun. Aici. Da, deci ar merge bine. Să ne punem pe shift. Prima oară să punem dirt-ul. Să punem. Unde o să punem? Așa. Valeu, bravo. Aici. Aici, da. Și o punem, dacă reușim, o spunem de jos. Sau nu. Trebuie să mergem sus. Așa. Așa. Bă, stai, nu pot spun trapdoor-ul. Din cauza shift-ului. Bă, nici asta nu e iar. Am reușit și de aici de jos. Acum trebuie doar să mergem să mai punem floarea. Se pare că am terminat și jumătate de steak de mâncare. Floricica noastră aici. Așa. Și vom avea și o floricică la priveliștea noastră. Frumoasă. Iar acum să mai facem scările și poate dacă nu reușim în episodul de azi să facem piscina, o să-l facem în episodul viitor. Sper de aici.
Cred că așa. Așa oare? Da, deci e ok. Așa. Pe care este pus. Da, deci o să fim obligați să avem scară. Sau stai că nu înțeleg cum o să facem aici. Nu știu. O să fac asta. Da. Băi, cum a intrat multă iară în casa mea. Așa. Eu cred că e bine. Doamne, am uitat că nu trebuie. Nu prea ești ok. Deci suntem obligați să punem scară. Da. Eu zic că este ok. Avem o leac de scară, dar mi e bine. Și ăștia aici spunem. Am mai lăsat și unul aici din greșeală. Așa. Și vom mai pune în plus prin casă. Uite aici, așa. Eu zic că e ok. Decât să avem o ușă aici, cred că o să facem așa aici. E perfect. Iar acum spunem astea la loc. Avem foi, da, nu ne trebuie. Așa, bun. Mie îmi place cum a ieșit rezultatul. Iar așa pune soare. Ca de data asta să mergem sus. Să vedem iar apusul. Așa. Sunt ușor. Și aici se încheie acest videoclip, deoarece filmez, adică, Doamne, filmez de minute bune și eu nu am videoclipuri prea lungi, așa că voi încheia aici videoclipul și în episodul, adică în videoclipul viitor care o să urmeze, vom face o piscină. Uitați, aici sau poate acolo, nu știu, dar în fine, pa!